Salutare lumea și bine v-am găsit la al doilea episod din seria noastră de Minecraft. Am mai lucrat ceva pe aici. N-am textura. Probabil că o să am ceva lag. Dăm pe textură. Da, așa îmi face. Nu știu de ce, n-am textura. Modern HD Light. Odată. Bun, să pus și să jucăm. Uitați-l, saltați pe... Acesta este de fapt Coco. Aici am mai făcut o cameră sus. Urci. Aici geam. Aici probabil că o să punem cobblestone. Da, uite că, uitați că și avem. Bă. Schimbăm mai uite. O să mergem după cabel ăsta. Am puțin la când numai ce am deschis jocul. Coco. Îl am în chest. Nu, asta este un cabel. Opa. Opa. Deștept. Bun, și ce vom face în acest episod? Vom merge și la minat. Voi face o mină. Vom face mai multe. Nu o să fie nici acest episod lung pentru că nu am treabă. De fapt, nu că nu am treabă. Am treabă de făcut. Și nu pot să filmez mult. Ce-i acolo, ce-i acolo? Să-i dort. Da, punem așa. Să facem și un waypoint. Să scriem aici casa mea. Bun, aici casa mea. Unde să fie mina? Habar n-am unde să fac. Unde să încep? Nu prea știu unde să pun. Unde să fac? Fac aici. Am torțe. Stai să pun așa. Bun. Am și X-ray-ul băgat, dar nu-l folosesc. Pentru că nu vreau. Așa. Merem în jos. Ce e acolo? Nu știu ce. Nu știu ce e acolo, chiar nu știu. Nu. Da, stai să pun și asta. Să fac și două. Așa, da. Nu știu ce e acolo. Să văd. Au cap. Probabil voi face și alte serii. Dar nu singur ce e aici. Mai bine nu vedem aici.
acoperim, că nu-mi place. Și acoper și mine. Voi începe în alt loc o mină nouă, dar bun, să fac așa și așa. Și nu știu ce mai fac. Dacă aveți voi idei ce să mai fac la casă, lăsați în comentarii. Ei, gata, știu ce să fac. Ce voi mai face în episodul ăsta. Începem tot așa, dar în partea stradă. Am făcut un cacat. Opa. Nu contează numai așa. Așa. Așa, așa, așa. Să pun și torțe. Cacat, cacat, cacat. Și nu mai fac mai sus. Urc așa. Așa, wow, fix de ce nu-mi place. Am dat. Dart. Bun. Asta nu o să fie așa mare camera. Că nu-mi trebuie camera mare. Probabil vor fi chesturile și... Nu, chesturi probabil vor fi aici. Bug. Sparg aici, aici, aici. Tavanul momentan rămâne așa. Bun, perfect. Mai am scări. Nu, dar voi face câteva. Cred că e de ajuns atâția scări. Perfect. Bun, aici să mai punem niște torțe să vadă. Și să facem chest-ul. De fapt să mut chest-ul ăsta acolo sus. Nu-mi costă acum, momentan. Spargi toată. Unde-i chest-ul? Și să schimbăm și noi aici pe normal. Bun. Ce ne fac? Coco. Îmi trebuie o lopată.
Unde? Am și uitat. Cu asta mă duc să-mi fac și o grădinață. Unde să fac? Aici fac. Nu fac mare. Bun, de-am jos atâta. Bun, nu mai fac multe, de fapt nu mai fac nimic și închei și episodul. Bun, și cam atât și a fost pentru episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, comment, subscribe. Eu am fost Spider Gaming. Până data viitoare. Ciao!